Bine v-am găsit la emisiunea Chemarea, sunt Darius Buda împreună cu soția mea Rebecca și suntem onorați și de data aceasta să venim în casele voastre și îi mulțumim lui Dumnezeu pentru ceea ce face pentru noi și de altfel pentru voi. Aspazia Howard a avut o copilărie nefericită, a avut o căsătorie eșuată, dar în final s-a întâlnit cu Dumnezeu care a schimbat viața. Dați-mi voie să vă prezint pe Aspazia Howard, invitata noastră de astăzi. Aspazia, îți mulțumesc că ai acceptat invitația de a fi cu noi. Bine v-am găsit. În primul rând, aș vrea, înainte de toate, să vă mulțumesc pentru invitația în studioul televiziunii Trinity și vreau să-i mulțumesc și pe această cale Domnului, în primul rând, pentru mila Lui, pentru tot ce a făcut, face și va face în viața mea, pentru că mă încred în planul Lui care este minunat. Amin. Aspazia, înainte de a merge mai departe, să aflăm ce a făcut Dumnezeu în viața ta, spune-ne câteva cuvinte despre tine, de unde vii, ca telespectatorii noștri să te cunoască și să știe cât mai multe despre tine. M-am născut în satul Udești, județul Suceava. E un sat și o regiune în care tradiția ortodoxă, cultura ortodoxă predomină. Vin dintr-o familie cu 5 copii, o copilărie, nu aș putea spune cu lipsuri materiale atât de multe, dar cu lipsă de dragoste și de afecțiune, în care băutura a predominat. Relația cu Dumnezeu a fost absentă și asta a dus la multe dezamăgiri. Ca și copil, foarte mult mi-am dorit să am parte de afecțiune, ceea ce nu s-a întâmplat. În felul acesta nu am avut parte de o relație nici cu frații și cu surorile, o relație să fie de dragoste. A trecut copilăria cu multe greutăți. Familia mea a fost afectată foarte mult din cauza băuturii. Tatăl meu a ales și el, ca și foarte mulți din satul respectiv, să găsească plăcere în lucrul ăsta și a afectat foarte mult relația cu mama mea, prin care ea a fost supusă bătăii, și deci relația abuzului voastră... verbal. Și noi, ca și copii, am fost întotdeauna foarte afectați în sensul că eram speriați de tata, speriați tot timpul dacă el vine acasă și vine beat. Toate lucrurile iarăși mergeau spre supărare, spre durere. Crezi că alcoolul ți-a afectat? Alcoolul care îl consuma tatăl tău ți-a afectat copilăria? Foarte mult din cauza că alcoolul consumat de tata ducea la scandaluri, certuri. La scandaluri, în primul rând, și deci pe baza alcoolului, vocabularul lui era foarte urât. Și deci nu pe noi, ca și copii, pot să spun că ne-a tratat sau ne-a maltratat, dar o maltrata pe mama și o trata foarte urât și era rece cu noi. Și deci din cauza asta răsfira și către din cauza asta noi sufeream în primul rând pentru mama și ca și mamă, deci grija ei era atunci când el venea beat și scandalul începea să ne protejeze și fugeam. De obicei fugeam peste gard, nu mai conta cum aveam timp să ne protejeze de ceea ce tata urma de obicei să facă. În urma acestor lucruri, ți-ai dorit să scapi de acasă, Aspazia? Foarte mult. Deci, crescând, am început să văd lucrurile altfel, în sensul că în satul nostru erau și familii de creștini. Mama mea chiar avea o prietenă creștină, fetița ei era colegă cu mine de clasă și întotdeauna aveam tendința de a mă uita, cum se spune, peste gardul lor și vedeam în femeia respectivă o pace, o bucurie. Chiar dacă avea greutăți, soțul ei nu era creștin și el avea probleme cu băutură, dar ea ca femeie avea o altă trăire, o altă liniște și întotdeauna te-ai pus întrebarea de ce? Eram atrasă de felul ei de a fi și nu știam exact. Știam că este pocăită. Cuvântul pocăit la noi și mai ales în cultura ortodoxă este un cuvânt foarte dificil de acceptat, pentru că sunt văzuți ca oameni foarte spirituale. De obicei spun că sunt oameni fără cultură, oameni care nu știu ce fac, oameni care
nu-și trăiesc viața Dar din știe plin. cel mai bine lucrul acesta pentru că el obișnuia să gândească exact la fel. Deci, crescând, am început să liceul în oraș, numai l-am început și am început să caut o scăpare, pentru că situația de acasă nu se schimba în bine, erau probleme tot mai mari și deci neînțelegerile dintre ei creșteau și din cauza asta nici noi nu am fost educați într-un fel în care să ne ajute să luăm decizii corecte. Și deci, crescând, am început să iau decizii de capul meu, pentru că nu-L cunoșteam pe Dumnezeu decât din felul în care mergeam la biserică, unde Dumnezeu nu ni era revelat. Dumnezeu era greu de simțit. Nici nu se punea problema, pentru că nu puteai avea o relație cu Hristos, deci, pe care nici nu-L cunoșteai de altfel. Care era concepția ta față de Dumnezeu? Deci Dumnezeu era ceva Era în care absent să din te viața ta, nu temi așa? foarte tare, dar de la care nu aștepți nimic bun odată ce ai greșit și nu aveai speranță. În cultura și în tradiția în care creșteam noi, Dumnezeu nu era speranță, Dumnezeu nu era dragoste, era ai greșit, te-a lovit. Și deci întotdeauna slăbiciunile erau în viața noastră, sunt și acum, Absolut. dar nu era nicio scăpare. Și cu cât greșeam mai mult, cu cât ni se părea că nu mai aveam nicio șansă de a avea trecere în fața unui Dumnezeu care era necunoscut oricum pentru noi, pentru că Sfinții ocupau primul loc și felul în care trebuia să urmezi un ritual ca să ajungi în biserică, nu să găsești o relație, să găsești o ușă deschisă spre un Dumnezeu care iartă. Asta era cu totul necunoscut. Ai citit Biblia vreodată? Ți-a ajuns în mână o Biblie pe care să o deschizi, să deci citești? Biblia în tradiția noastră și în casa noastră. Nu pot să spun că n-a existat niciodată, dar era un lucru sfânt de care noi nu aveam voie să ne apropiem, pentru că era treaba preotului. El era cel care avea dreptul să citească Biblia și ceea ce el considera necesar era dezvăluit. Deci nu ne-a încurajat nimeni niciodată, citește Biblia, este adevărul și asta te va duce la cunoștință și la salvare. Deci Biblia stătea undeva într-un loc foarte Pus la cinste. frumos, nu pot să spun că era foarte prețuită, dar nu deschisă. Și deci necunoștința ne-a dus pe fiecare în durere și în, pot să spun, nu speranță, până în momentul când, într-adevăr, cercetarea a avut loc. Nu pot să spun că Dumnezeu nu are o zi, deci are o cercetare pentru noi. Cred că de la început asta este pentru mine clar, pentru că păcatul și cu conștiința că păcătuiam era tot timpul cu mine, tot timpul. Dar ca să mă gândesc că Dumnezeul care este adevărat are în planul lui să ne scape, să ne elibereze de povară, n-am fost învățată lucrul ăsta. Deci în cultura în care trăiam totul era cine știe dacă este prea mare păcatul, n-are cum Dumnezeu să-ți ierte. Și atunci, deci la un moment dat am ajuns să cred că oricum am păcătuit, chiar dacă nu mai fac de acum sau chiar dacă fac și mai rău, nu am scăpare. Aspazia, toate problemele pe care tu le-ai avut te-au împins într-un fel să iei o decizie. Să scapi de familie, să scapi de viața pe care tu o aveai în familie, să ai căutat dragostea într-un fel. Care a fost decizia pe care tu ai luat-o și pasul următor în viața ta? Un moment dat în viața mea eram deja la o vârstă destul de matură, 19 ani. Scandalurile în casă erau nenumărate. M-am gândit că dacă plec de ei acasă, găsesc o soluție și pentru că în vremea aceea nu se pleca ca și acum, deci și mama mea tot timpul spunea, dacă pleci de acasă, tata o să mă omoare pe mine. Atunci am zis că trebuie să plec decent și am luat o decizie, într-adevăr, nu cerând sfatul Domnului și m-am căsătorit cu un bărbat pe care la momentul ăla pot să spun că nu știam nici bine cum îl cheamă. Eu consideram că
plecând decent printr-o căsătorie, nu o să-i fac de râs pe mei acasă și o să am un viitor așa cum îl visam eu, pentru că visuri aveam, ca și oricare dintre noi, erau îndrăznețe, dar nu erau niciodată puse înaintea Domnului, erau visuri făcute de mine și care încercam să le împlinesc tot eu. Și am luat decizia de a mă căsători și m-am trezit după căsătorie, deci că am ajuns într-o situație mult mai disperată ca de cum a fost în familia ta. Mei. Da, pentru că același lucru pot să spun, urmat. Băutura care era, pot să spun, un fel de, nu știu cum i-aș explica, pentru că n-aș vrea să jignesc pe nimeni, dar băutura în tradiția ortodoxă este la loc de cinste. Oriunde te duci într-o casă, primul lucru care ți se oferă nu este decât băutură. Și soțul pe care eu am crezut că l-am ales bine avea aceeași boală. Băutura avea un loc special în viața lui, iar eu nu aveam niciun loc. Era mai mult, pot să spun, folosită. Necunoscându-l, nu a fost o relație de dragoste între noi, pentru că, v-am spus, am încercat să plec de acasă decent, nu conta unde. Și deci, prin căsătoria respectivă, am avut iarăși de suferit, băutura fiind lucru principal în jurul căruia era toată viața familiei respective și majoritatea banilor erau investiți acolo, pentru că toată lumea bea. Asta era un fel de, nici nu știu cum să-i spun, un fel de cultură, în felul ăsta credea era o obișnuință, dar credea că ăsta este un respect, credeau că este un respect atunci când... Și în perioada căsniciei am avut de suferit iarăși, atât ca să merg înapoi la părinți, nu era nicio șansă, pentru că părinții mei nu se înțelegeau oricum și totdeauna mi-a spus: ai plecat, ești bună plecată, înapoi nu ai ce căuta. Deci sprijin am căutat în momentul când dificultățile erau foarte mari, eram deja însărcinată cu băiatul. Am încercat să caut un sprijin la părinții mei și atunci ei m-au respins total, spunând că nu ai ce căuta acasă. Ți-ai ales lucrul ăsta, n-ai decât să rabzi. Mama mea a fost o femeie care poate nu l-a cunoscut pe Dumnezeu, dar a fost răbdătoare, pentru că a îndurat foarte mult și ea întotdeauna ne-a spus: eu am răbdat, așa că și voi trebuie să răbdați înapoi acasă, n-aveți ce căuta, că Tatăl vostru ne omoară pe toți. Aspazia, care a fost pasul următor în urma suferințelor care le-ai avut din partea soțului tău? Au venit copiii? A venit primul băiatul la 9 luni după căsătorie, 9 luni și 2 săptămâni am avut băiatul, dar să vă spun sincer, deci prin situația care era la momentul respectiv nu era nicio bucurie. Poate pentru multe femei o sarcină și primul copil e o bucurie, pentru mine era încă o povară în plus, pentru că n-aveam bucuria nicăieri, n-aveam afecțiunea și mă gândeam ce o să mă fac și cu un copil. Și am născut pe Mugurel, este numele lui, are 23 de ani și la momentul ăsta îl urmează pe Domnul. Am născut pe Mugurel și deci am căzut într-o decepție foarte mare, depresie foarte mare, când în jurul meu nu era decât băutură, scandal. Părinții soțului încercau tot timpul să mă convingă că dacă se întâmplă ceva cu băiatul lor, eu o să fiu omorâtă. Deci în jurul meu era toată lumea vrea să mă omoare. Și nu m-a impăsat de acum așa. Cred că era o presiune foarte mare. Era o presiune foarte mare și am zis, am crezut eu în mintea mea atunci că dacă mor, atunci o să scape toate și Ai hotărât să te am sinucizi? hotărât să nu mai mănânc. Deci am refuzat mâncarea, că am zis,
am crezut că nemâncând, cu siguranță nu poate corpul să reziste și atunci eu o să mor și măcar nu o să fiu nici acasă înapoi la părinți să-i fac de râs, cum credeau ei, nici plecată de la soț, mă gândesc că o să fiu iarăși un motiv de rușine și atunci am zis că o să rămân căsătorită, dar eu o să fiu mai bucuroasă să mor. Și asta a fost gândul meu, dar Dumnezeu a avut și cu siguranță de la început, din momentul când m-a pus în pântecele mamei mele un plan cu mine și îi mulțumesc. Pentru că nu s-a întâmplat așa și deci am trecut de lucrul ăsta ajutată de persoane în jurul meu și am plecat de la părinții soțului, că stăteam împreună cu ei, dar atitudinea soțului meu nu s-a schimbat. Deci băutura, iarăși, băutura a fost întotdeauna, a fost motivul principal a fost prioritatea în viața lui era băutura, pentru că în felul ăsta era distracția pentru ei și viața bună. Dar eram atâta timp acum cât eram în afara, nu eram nici cu părinții mei să văd scandalul, nici la părinții lui să fiu maltratată verbal. Eram într-un loc unde stăteam cu copiii, a venit și al doilea copil între timp, atitudinea soțului nu s-a schimbat, a început să mă lovească și atunci a devenit între mine și el, s-a făcut o prăpastie, o ruptură foarte mare și singura mea dorință era ca eu să scap de el. Și în perioada respectivă, asta a fost în 1998, sunt 12 ani de atunci, soțul meu avea o mătușă pocăită, care era vecină cu noi și femeia respectivă, iarăși, deci Dumnezeu mi-a pus oameni care îl cunoșteau pe el în jurul meu, prin care vedeam pacea din inima ei, știam prin câte greutăți a trecut femeia respectivă, dar pacea care o vedeam în ea era deosebită și tot timpul majoritatea dintre rudenile noastre mergeam la ea după sfaturi și în momentele alea de cumpănă, de greutate, povară maximă, pentru că nu știam dacă asta este decizia corectă să divorțez. Eram hotărâtă în orice fel să scap din situația respectivă. Știu că am mers la dânsa și i-am spus: dacă Dumnezeu mă scapă din asta, eu mă pocăiesc. Deci am făcut o promisiune Domnului. Dumnezeu m-a scăpat. În felul ăsta am terminat cu divorțul. Am fost divorțați, dar nu m-am ținut de promisiuni. În continuare am încercat să iau decizii de capul meu. Aspasia, înainte de a se pronunța divorțul, înainte de a lua decizia pentru divorț, el a încercat să te omoare. Spune câteva cuvinte despre asta. În perioada respectivă, după ce bătăile au fost greu până prima dată, m-a lovit, după aia devine obișnuință ca orice facem. Deci el a plecat pentru că avea o scăpare, pleca la părinții lui și după vreo 3 luni a sunat. Eu am rămas cu copiii fără niciun sprijin material, dar Dumnezeu nu ne-a lăsat, totuși mâncare la copii aveam. A sunat că vrea să stea de vorbă cu mine, am crezut că totuși s-a făcut o schimbare, s-a gândit și totuși a luat o decizie ca familia să fie pe primul loc în viața lui și l-am așteptat, dar între timp am spus la vecinile mele, eram entuziasmată într-un fel, erau 3 luni de când nu ne văzusem, copiii sufereau, îl vroiau pe tatăl lor și a venit și prima lui reacție a fost să mă lovească. Deci m-a lovit și atunci am fost decisă că trebuie să merg mai departe cu divorțul. Era numai o idee. Am depus divorțul, dar el între timp mă urmărea prin oraș, nu stătea cu noi, dar mă urmărea. Am anunțat la poliție că el tot timpul mă amenința că mă omoară, chiar și la părinții mei le-a spus că mă omoară. Părinții mei, de fapt, nu mi-au spus, n-a venit să-mi spună: uite ce se întâmplă, ce este în gândul lui, noi vrem să te protejeze, să te protejăm cumva. Deci părinții mei au venit numai și mi-au spus: împacă-te cu el înapoi, împacă-te, dar nu mi-au spus motivul decât după ce am divorțat.
și m-a prins în oraș, știu că mergeam la școală undeva după băiat și era în urma mea cu mașina, m-a băgat în mașină cu forța și într-adevăr mi-a pus cuțitul la gât pentru că mi-a spus dacă nu te împaci cu mine, aici ți-i sfârșitul. Și vă spun sincer că în momentul ăla singura nădejde, chiar că numai Dumnezeu a fost. Și am încercat să fiu foarte, foarte calmă și să-i vorbesc cât se poate de frumos și să le îndemn să mergem în locuința în care erau și copiii, să stăm de vorbă, pentru că a fost destul de tragic momentul respectiv pentru mine. Și totuși eram speriată de felul cum aș putea să mor. Eram foarte speriată, știind că și copiii așteaptă sus în locuință. Deci eram speriată de întregul scenariu care se putea întâmpla. Dar iarăși Dumnezeu nu a lăsat lucrul ăsta să se întâmple. Și deci după amenințarea cu cuțitul, într-adevăr, poliția a fost nevoită să pună o interdicție pentru a nu se apropia de mine și de copii, pentru că și copiii erau speriați, el m-a tărit după aia pe scări și deși au intrat într-o panică și deci am continuat cu divorțul mai departe, s-a pronunțat divorțul și am rămas singură cu copiii, fără sprijin material. Spația merge mai departe pentru că timpul ne presează. Spune-ne următorul pas din viața ta. Ce s-a întâmplat după ce ai încheiat cu divorțul și ai încercat să-l uiți pe soțul tău? Pentru că situația economică în țară în 99, după cum o știm fiecare, nu era prea favorabilă, am decis să plec în străinătate. Prima dată am plecat în Grecia, unde am căutat de muncă. A fost greu. Cred că fiecare dintre noi are experiența asta cât de greu este într-o țară străină la început. Și în 2003, fără să mă gândesc vreodată, fără să știu unde este Irlanda, am venit în Irlanda. Am ajuns în Irlanda, am luat-o iarăși de la capăt, cu toate greutățile limba. Să găsești muncă nu era simplu, dar toate astea s-au întâmplat într-un fel care acum îl văd foarte, foarte frumos, pentru că am găsit de muncă în 2005, băiatul meu avea atunci 18 ani, el avea o idee și el, ca și oricare tânăr, să plece în străinătate. Fiind aici, am zis, cred că cel mai bine ar fi să vină, pentru că o să fiu eu în preajmă și o să-l pot ajuta să nu treacă prin aceleași etape pe care am trecut noi, care n-am venit la nimeni. Și deci a venit în vara lui 2005 Mungurel, un copil, un adolescent care a avut ocazia să fie singur acasă, nesupravegheat de nimeni și a prins toate slăbiciunile pământești, a avut libertatea de a face tot ce vrea, băutură, țigară și tot ce se poate. A fost o perioadă tristă pentru mine, pentru că dacă n-am știut să mă apropii de Dumnezeu în niciun fel, știam că totuși nu este o altă... La nevoie întotdeauna, cred că fiecare dintre noi căutăm un ajutor și de obicei îl căutăm la Dumnezeu. Ca și necreștini, mă refer la perioada în care nu îl cunoșteam pe Dumnezeu și totuși alergam la Dumnezeu în rugăciune să-mi protejeze copiii, pentru că știam că eu am apucat o cale dificilă și grea și fără scăpare, dar nu vreau copiii să aibă aceeași soartă. Și atunci Dumnezeu a hotărât să aducă mântuirea în casa noastră, într-un fel. Și poate dacă nu era copilul meu prin care să-mi arate Dumnezeu lumina, poate că nu-l acceptam încă. Dar în același an, în 2005, în toamnă, după ce Mungurel deja intrase în anturajul de slăbiciuni multe, de păcate, Dumnezeu a avut o lucrare în viața lui, o chemare și Mungurel a fost chemat într-o biserică creștină în Irlanda. Schimbarea care s-a produs în el a fost pentru mine ca mamă ca o minune.
dintr-un copil rebel a devenit un copil calm, un copil plin de înțelegere, un copil care îmi vorbea din Scripturi, un copil care încerca să mi-l descrie pe Dumnezeul adevărat. Și aveam, pot să spun, chiar nopți de părtășii cu copilul meu în domeniul spiritual, în care el afla și el, eu nu știam nimica, dar nu aveam încă îndrăzneală să-i spun aș vrea să merg și eu la biserică. Eram bucuroasă ca mamă că îl vedeam schimbat, îl vedeam, a lăsat cercei, a lăsat țigara, a lăsat băutura și era un copil care orice mamă își poate dori, un copil care mergea la biserică pentru că știu... Când a fost prima dată când ai intrat într-o biserică evanghelică? Deci asta a fost în 2005, în toamna lui 2006. Eram încântată de faptul că el merge la biserică, dar eu nu aveam încă îndrăzneală să mă apropii de Dumnezeu pentru că iarăși cream povara păcatelor și ceea ce știam eu nu avem scăpare. Prima dată într-o biserică creștină am fost în octombrie 2006, când venind din România în săptămâna respectivă, băiatul îmi spune, mamă, știi, duminică o să iau botezul, ai vrea să vii să participi. Și atunci reacția mea a fost foarte, pot să spun... Ai acceptat ușor? Am acceptat foarte ușor. Am acceptat de la început foarte ușor, chiar dacă familia noastră tot timpul a fost în spatele meu, cu nu lăsa să facă lucrul ăsta și nu lăsa să-și piardă tinerețea. Deci eu ca mamă întotdeauna am spus, l-am încurajat, dar eu nu îndrăzneam pentru că încă mă gândeam că nu este scăpare pentru Care a fost prima impresie în momentul în care ai intrat într-o biserică evanghelică? Afecțiunea pe care am căutat-o de copil și care mi-a lipsit pe tot parcursul vieții mele, exact în momentul în care am ajuns la poarta bisericii, am primit-o. Căldura, acceptarea și felul în care am văzut copilul meu înconjurat cu dragoste de biserica respectivă. Am fost foarte emoționată pe tot parcursul evenimentului și vedeam cei 4 copii în fața bisericii, tineri, îmbrăcați în alb și vă spun că mă simțeam foarte murdară și mă gândeam că nu ar trebui să fiu acolo pentru că nu merit să murdăresc așa niște oameni de sfinți. Și Dumnezeu a lucrat prin oamenii din biserică, pentru că după această zi mesajul care l-am auzit a fost dat de un frate, Ionica Cheș, dacă mi-ar permite să-i pronunț numele, prin care am avut multe lucruri de învățat. A spus la un moment dat, și chiar dacă nu există Dumnezeu, tot este frumos să fii pocăit, dar dacă există, gândește-te ce ai de pierdut. Și cuvintele, mesajul ăsta mi s-a tipărit în minte și l-am gândit mult, l-au rămas acolo și în jurul meu a fost o sămânță care a fost semănată în jurul meu a început prin Mugurel, care îmi revela cuvântul, care îmi spunea din Biblie, Dumnezeul nostru este un Dumnezeu bun, nu este un Dumnezeu care nu iartă. Eu iarăși veneam cu n-are cum Dumnezeu să mă ierte, pe mine am făcut atâtea de mari păcate, cele mai mari, n-are cum, nu are cum să fie Dumnezeu atât de bun. Și am început să merg la biserica respectivă. Am început mai mult... Biserica fiind Biserica Emanuel din Biserica Dublin. Emanuel, da, unde pastor este cea de Stefan. Și prin oamenii din biserică, prin familia lui, am fost înconjurată de dragoste multă, de afecțiune și deci le spuneam, nu merit să fiu aici, eu am făcut și am început să am confidență și să prind încredere și să le spun ceea ce am făcut și ei m-au încurajat cu cuvinte din Biblie, că Dumnezeu pe care îl avem nu este un Dumnezeu să pedepsească atâta timp cât te lași de păcat. Mergând la biserică, într-o duminică, am avut și o prorocie printr-un frate indian care mi-a spus același lucru. Domnul îți vorbește, du-te, ești iertată, Domnul te iubește, dar nu mai fă. Și atunci am prins curaj, a fost o dorință de a afla mai multe Dumnezeul. Practic ai avut nevoie a fost să știi
nevoia că poți fi iertată. Că poți fi iertată prin Speranța Iisus. nu era. Cât timp a durat până momentul în care ai decis cu adevărat să urmezi pe Hristos? Cred că n-a durat foarte mult pentru că m-am predat în biserică foarte devreme, dar aveam fata în țară, Andreea este numele ei, ea studiază în România încă și deși ea era foarte împotrivă, să nu credeți că vin în Irlanda să mă pocăiți, să nu credeți. Dar Dumnezeu a lucrat și în viața ei. pentru ea și îmi doream foarte mult ca Dumnezeu să lucreze la inima ei și atunci când ea o să hotărască, atunci o să fie și ziua mea. Dar eu pe Iisus l-am fost deja acceptat în inima mea și mă rugam Domnului, este o zi cu siguranță hotărâtă de tine și îți mulțumesc pentru ziua aia. Și așa a fost. Așa și fost, mergând la o biserică în România, am mers în concediu cu fiica mea și atunci ea a venit cu fraza care mi-a dus atâta bucurie: mama, tu nu te-ai gândit să iei botezul? Și atunci am știut că a fost ziua hotărâtă de Domnul și am întors înapoi în Irlanda pe 6 ianuarie 2008, am fost amândouă. Am intrat în apa botezului în Biserica Emanuel împreună de mână cu fata mea. Și viața ți-a fost schimbată. Viața mea a fost schimbată. Deci aș putea spune, nu știu, Dumnezeu face minuni în fiecare persoană, în fiecare individ, în diferit fel. Minuni de vindecare am văzut în viața mea, în biserică. Am văzut tot felul de minuni, am auzit de ele, acum le cred că le-am auzit și înainte, dar nu credeam, că nu știam pe Dumnezeu. Ce a făcut Dumnezeu frumos în viața ta? Mi-a adus eliberare. Pentru că ceea ce mă ținea departe de Dumnezeu înainte era, în primul rând, învățătura care am primit, o învățătură falsă, prin care Dumnezeu era pedeapsă, nu era dragoste, era judecată, dar nu era iertare. Iisus nu era pomenit, nu știam prea mult, era doar Iisus, dar nu ne clarifica nimeni. Deci relația cu Dumnezeu este bucuria credinței, pentru că atâta timp cât nu ai relație cu un copil al tău și atunci nu este bucurie. Și cu Dumnezeu este și mai important să ai o relație. Și am început să învăț, că nu știam nimic, am început să învăț ca un școlar de la cu ajutată și înconjurată cu atâta dragoste de biserica în care l-am primit pe Domnul. Au venit și copiii în jurul meu. Dumnezeu a făcut minunea vindecării în familia mea, minunea mântuirii, mai mult nici n-aș putea cere. Nu pot mulțumi de ajuns. Este extraordinar să îți vezi copiii mântuiți, să vezi că Dumnezeu este în viața ta zilnic, pot să spun, am bucuria de a vedea cum Dumnezeu lucrează. De altfel, Dumnezeu în cuvântul Său spune că El ne poate da mai mult decât cerem sau gândim. Tu probabil nici nu ți-ai imaginat vreodată ceea ce poate face Dumnezeu în viața ta. Mergem mai departe, Aspazia, și după cea mai mare minune care Dumnezeu a făcut-o în viața ta, aceea de a-L cunoaște pe Fiul Său, pe Iisus Hristos. Vorbește-ne despre celelalte minuni, pentru că Dumnezeu din minuni a transformat viața ta într-o binecuvântare. Vorbește-ne ce a făcut Dumnezeu după ce te-ai întâlnit cu Iisus Hristos în viața ta. Deci pot să spun că după ce am intrat și în apa botezului, viața mea era plină de bucurie. Nu simțeam că lipsește ceva, cu toate că eram singură, nu simțeam că lipsește ceva și mă încurajau și frații mai în vârstă din biserică că ar trebui să te căsătorești. Nu găseam atunci, la momentul ăla, că este necesar. Spuneam tot timpul, am o dorință de a-L cunoaște pe Dumnezeu întâi mai bine. Și dacă o să fie în planul Lui, o să fie, dacă nu sunt bine așa și dacă e voia Lui să fii singură, o să mă ajute și o să merg mai departe. Și atunci, iarăși ajung la fratele Cheș, el întotdeauna era foarte persistent. Trebuie să te rogi pentru un soț. Și am spus, frate, nu cred că am nevoie de un soț. Atunci el zice, roagă-te pentru un ajutor potrivit. Și aș putea să spun că Dumnezeu ascultă și rugăciunile nespuse. Amin. Așa este. A fost o dorință, poate, dar am zis, nu e o prioritate. O să mă rog dacă o să fie vreodată. Și deci Dumnezeu a adus în viața mea o altă binecuvântare. Deci, la un moment dat am spus că ar trebui să
găsesc o biserică unde să mă stabilesc. Am crezut că este România, asta a fost în mintea mea, dar Dumnezeu a avut un alt plan și l-a adus în viața mea printr-un mod miraculos pe cel care este soțul meu astăzi, Leslie Howard. Ne-am cunoscut și vă spun sincer, nici poate în visele cele mai frumoase nu am îndrăznit să visez. La prima noastră întâlnire, cred că n-a fost mai mult de 2 ore, la sfârșitul celor 2 ore, Leslie, pe atunci prietenul care îl deja cunoscusem, a spus, hai să ne rugăm pentru noi. Pentru mine a fost un șoc, mai mult decât, pentru că nu m-am așteptat. Mi-a plăcut de el foarte mult de la început, de când l-am văzut. Dar ca să spun un bărbat, am știut atunci că el îl cunoaște pe Dumnezeu, știam așa de puține despre el, așa de puțin. Și a durat foarte puțin timp până a ajuns în Biserica Emanuel, în care a fost primit iarăși cu aceeași dragoste cu care am fost primită eu și în septembrie anul trecut, 26 septembrie, am avut o zi extraordinar de frumoasă. Am primit binecuvântarea Domnului și suntem căsătoriți deja de 9 luni și creștem cu Domnul alături. Mi-aduc aminte că înainte de nuntă, de binecuvântarea care a fost, cu câteva ore mi-a trimis un mesaj și mi-a spus, Aspasia, îmi doresc ca ziua de astăzi să fie o binecuvântare, nu numai pentru noi, dar pentru toți cei ce vin și o să ne fie alături, pentru că au fost invitați și din familia lui care nu sunt încă creștini și nu-L cunosc pe Domnul și Dumnezeu lucrează. Vedem cum Dumnezeu lucrează la inimile lor. Și în fiecare zi ne bucurăm nespus și încercăm să facem ceea ce facem, să fie spre gloria Domnului, pentru că găsim în viața noastră atâtea motive sunt să-i mulțumim. Aspazia, aș vrea să transmiți un mesaj celor care probabil s-au găsit în copilăria ta sau poate se găsesc în căsnicia ta pe care ai avut-o sau poate au gânduri de sinucidere sau trec prin ceea ce ai trecut tu. Aș vrea să transmiți un mesaj de încurajare pentru cei de acasă. Pentru cei de acasă, pentru că cu siguranță sunt persoane care trec prin dificultăți mai mari, mai mici sau la fel, îi încurajez dacă încă au îndoiel în inima lor, dacă sunt încă departe de Dumnezeu, să-L caute. Și aici nu vorbim despre o religie, nu vorbim exact despre asta am vrut să spun. Tradiție, vorbim despre o relație. O relație, să caute pe Dumnezeu și să încerce să închege relația cu Dumnezeu. Biblia ne vorbește, nu am înțeles-o de la început, dar și poate oricine să pună mână pe ea. Oricine deci nu este o problemă în a deschide Biblia. Oricui. E o binecuvântare că nu numai este la îndemâna oricui, avem toți darul de a citi în zilele astea, să citim Biblia, să cerem înțelepciune de la Domnul, pentru că așa am învățat și eu. Prin frații și surorile din biserică, întotdeauna găseam dificil să înțeleg cuvinte și tot timpul îmi spuneau, roagă de Domnului să-ți dea înțelepciune și Dumnezeu mi-a revelat adevărul. Și prin adevăr și prin cunoștință am primit mântuirea și slăvit să fie numele Lui. Deci o încurajare ar fi în câteva versuri, dacă mă îngăduiți. O sursă de inspirație pentru mine este internetul, unde găsești site-uri creștine, sunt foarte multe, ca și postul dumneavoastră de televiziune poate aduce adevărul în casă. Și alinare în suflet. Și alinare în suflet. Este un poem scris de Costache Ionit, este un poet care Dumnezeu a pus un dar în el extraordinar. Nu știu cine este personal, dar de multe ori prin poeziile lui am fost foarte zidită, am fost foarte mângâiată. Este foarte lung, dar am să citesc numai mesajul și sper ca Domnul să pună acest mesaj în inimile tuturor. O zi de cercetare are oricine, o vreme de întâlnire cu Isus. Cum îl primești aici? Sau rău, sau bine? Așa vei fi primit acolo sus. Și odată va porni convoiul în zare din nou la vremea holderilor în spic, cu haine de lumină sclipitoare, cu pași voioși, cu ramuri de finic. Isus va reveni, cum scrie cartea, și va lega în lanțuri pe Satan, va nimici pentru vecie moartea, va întemeia eternul Canaan.
El va aduce veșnica cetate, Ierusalimul gloriei de sus, zidind din aur și din nestemate, în răsăritul fără de apus. El va veni cu îngerii cei vrednici și de convoiul celor drept urmat, căci cel respins de preoți și de sfetnici a fost sfințit de Tatăl ca împărat. Vei fi și tu acolo, sau în jale. Alege între glorie și scrum, căci sfânta zi a cercetării tale, prieteni, e ziua de acum. În fața ta e drumul către viață. Fă primul pas, acum, nu zăbovi, căci veșnicia care stă în față atârnă toată de această zi. Amin. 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 Domnul să Foarte te frumos. binecuvinteze. Aspazia, vrem să-ți mulțumim pentru că ai acceptat invitația de a fi împreună cu noi astăzi. Îți mulțumim pentru că Dumnezeu te-a încurajat să vii să-ți expui viața ta și ceea ce a făcut El în viața ta miilor de telespectatori care ne privesc. Și vrem să-ți mulțumim pentru aceasta. Vrem să vă spunem că Dumnezeu să vă binecuvinteze pentru a putea să-L urmați în continuare pe El. Amin. Dumnezeu să vă închege căsătoria care Amin. o aveți împreună și El să fie Domnul vieții voastre în continuare. Așadar, dragii mei, am văzut o viață transformată, am văzut o femeie în suferință, o femeie condamnată la moarte, dar Iisus Hristos a intervenit, i-a salvat viața, a curățat-o și a salvat-o. Dacă sunteți în aceeași situație cum a fost Aspazia câțiva ani în urmă, dacă sunteți apăsați sau dacă credeți că nu mai există nicio șansă pentru voi, vreau să vă spun că Iisus Hristos este șansa ta. Iisus Hristos este șansa ta, dragul meu sau draga mea, dacă ne privești în aceste momente, și aș vrea să te îndemn să te apropii de Hristos. Singura rezolvare a vieții tale este Hristos. Hristos te vindecă de băutură, Hristos te vindecă de țigară, Hristos te vindecă de droguri, Hristos este totul, totului tot. Nu uita, dragul meu, apropie-te cu credință de El și te-aș îndemna să-L primești pe Iisus Hristos în viața ta. Dacă vrei să-L primești pe Iisus Hristos în viața ta, vreau să-ți dau în această zi oportunitatea și posibilitatea de a-L primi. Vreau să te rogi împreună cu mine și să rostești aceste cuvinte. Doamne Iisuse, cred că ești Fiul lui Dumnezeu, cred că ai murit și ai înviat pentru mine. Te rog frumos, Doamne Iisuse, intră astăzi în inima mea, curățește-mă, sfințește-mă și ajută-mă ca de astăzi să am o viață sfântă și cinstită împreună cu Tine. Dragul meu, dacă ai rostit această rugăciune, noi credem că ești salvat, pentru că în Romani 10:9, cuvântul Domnului spune că dacă crezi cu adevărat în inima ta că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și că Dumnezeu L-a înviat din morți, vei fi mântuit. Așa că, dragul meu, începând din momentul acesta, dacă ai rostit această rugăciune, noi credem că ești mântuit. Te-aș îndemna să te apropii de o biserică locală în care cuvântul lui Hristos nu lipsește din acea biserică și în care să primești dragostea fraților. Rebecca, dacă vrei să mai spui ceva? Vreau să spun că soțul lui Aspazia, Leslie, este cu noi astăzi. Are un dar minunat de a cânta, are câteva CD-uri și un website care va apărea pe ecran și el astăzi va cânta pentru toți telespectatorii. Și pentru gloria Domnului, Domnului. Leslie va cânta Psalmul 51, dar înainte de a lua rămas bun de la voi, vreau să mulțumesc câteva persoane pentru ceea ce Dumnezeu face în viața noastră. Mulțumesc în primul rând lui Viorel Pop pentru sprijinul care ni l-a acordat în realizarea noului site, care de altfel îl puteți vedea și voi, noul site Trinity TV. Și nu în ultimul rând vreau să mulțumesc familiei Hădărean, Fani și Moni, pentru sprijinul acordat pentru a putea produce această emisiune. Dragii mei, tuturor celor care ne-au scris și ne-au încurajat pe parcursul ultimelor luni. A fost foarte important pentru noi. amin, vă mulțumim pentru gândurile voastre, vă mulțumim pentru încurajările voastre și nu uitați, Iisus Hristos este Domnul. Amin. This is Psalm 51, some verses from Psalm 51, which came, Acesta este Psalmul 51, câteva versete din Psalmul 51 puse pe muzică, which is David's repentance psalm. care este pocăința lui David, Psalmul de pocăința lui David. Yeah, and King David is asking for God's mercy according to God's loving kindness. Împăratul David întreabă pentru iertare, vrea iertare în acord cu voia lui Dumnezeu. And towards the end of the psalm, King David has assurance in his heart that when God restores him, La sfârșitul psalmului, împăratul David are siguranță în inima lui că Dumnezeu va restaura viața lui. that he will then go on to teach transgressors God's ways. Și
prin aceasta El va merge și va învăța pe cei păcătoși să găsească pe Dumnezeu și iertare. And that he will be restored. Și El va fi restaurat la fel. Pentru cei ce citesc psalmul în limba română, deși vor avea binecuvântarea să înțeleagă ceea ce psalmistul David vrea să spună în psalmul respectiv. So I encourage people listening to read Psalm 51. Deci vă încurajează ca să ascultați și să citiți psalmul 51. The other important thing about the psalm is that King David says, "Before you and you only have I sinned." Un alt lucru important pe care David îl spune în acest psalm este, el recunoaște că numai înaintea lui Dumnezeu și numai înaintea lui Dumnezeu a greșit. So Și lui Dumnezeu îi cere he's iertare. realizing that he cannot hide his sin from Și el God. realizează că nu poate ascunde păcatele de Dumnezeu. Okay. La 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 la. Almighty God, have mercy on me, according to your loving kindness. All my transgressions there before me, and all my sin is in your sight. You are justified when you speak. You are righteous when you judge me. With your hyssop, sprinkle me, and I will be clean, whiter than snow. Almighty God, my deliverer, I'll sing the praises of your justice. Open up my lips, that my mouth may proclaim all your praises. Create in me a pure heart, renew in me steadfast spirit. Do not cast me from your presence, no. Don't take away your Holy Spirit. Restore to me joy of salvation and uphold me with your spirit, and I will teach transgressors your ways. Sinners will return to you. My sacrifice is a contrite heart, a wounded spirit you'll not despise. You build anew the walls of Jerusalem. In your pleasure you prosper Zion. La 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 la. I will teach transgressors your ways.
sinners will return to you. My sacrifice is a contrite heart, a wounded spirit you'll not despise. Almighty God, my deliverer, I'll sing the praises of your justice. Open up my lips, that my mouth may proclaim all your praise.